Salutare tuturor, eu sunt Rafael și bine v-am regăsit la o nouă joacă, seria voastră favorită, 60 de secunde, alături de abonații care vor zice salut YouTube, pentru că vor rămâne aici forever și avem 3700 de like-uri. Dăm și noi un like. Dăm sau nu dăm? Ok. Bun. Am zis să ne mai jucăm puțin 60 seconds, i-am întrebat pe abonați pe chat, chiar am făcut și un sondaj și toată lumea a vrut să jucăm 60 seconds, numai așa mi s-a zis. Așa că o să ne jucăm 60 seconds. Robby, fantastic. Membership cu o lună. Te uiți mâine seara la 22 la meciul cu PSG pe DigiSport 3. Bă, da, o să mă uit diseară la ora 22 mâine seara pe DigiSport. Mâine seara la 22 fix la meciul cu PSG pe DigiSport 3. Bă, actually mă uit și am început să mă uit la fotbal așa puțin. Pentru că nu prea știu eu, gen, e mișto să duc la fotbal dacă știi jucătorii, nu prea știu. Dar la PSG vreau să mă uit și m-am uitat la ăsta. A jucat Portugalia, la meci cu Portugalia, la meci cu Franța. M-am uitat. Interesant așa, nu e rău. Bun, lăsând asta la o parte, vreau să mai facem niște challenge-uri pentru iteme noi și așa mai departe. Este vorba despre challenge-uri grele. Noi am completat două data trecută, nu știu dacă mai avem norocul sau același noroc și astăzi, dar hai să vedem. Ăsta e un challenge interesant, pentru că ne dă pe medkit, pe boy scout și pe harta. Trei iteme mega importante. Și dacă avem skin pe ele, bă, ar fi destul de mișto. Nu știu de ce nu mai fac ăștia update la 60 seconds, adică ar fi intrat bine rău de tot. România, Bosnia, te-ai uitat. Nu mă uit la meciuri din România, din păcate, de fotbal. Nu. Am văzut că la noi în România se dau autogoluri, se dau parcă așa mai, nu știu. Îmi place să mă uit la PSG, îmi place să mă uit și la țările unde sunt ăștia din PSG sau la Portugalia unde e Ronaldo. Milisecunde de membru Alexandru, inimă încet pentru el. Inimă încet pentru Alexandru, a dat 10 membershipuri. Așa, nu citești chat-ul. Nu. Bun. Hai să începem challenge-ul acesta. Ne zice așa, să rămână Timi în viață. Deci asta ne interesează. Timi să trăiască până la final. Și să fim salvați de armată. Sau să mă aliez cu Other Wastelanders, cred că sunt gemenii. Nu avem Boy Scout-ul, ceea ce e jale. Și nici First Aid Kit. Vom reuși, da sau nu în chat. E cam greu, ne trebuie strategie. Hai să începem. Nu mai adunăm itemele, ni le dau ei direct. Și să vedem. Che se viene aqui. Ziua 1. Fă 500 de zile? Hai că da. Noi deja avem niște skin-uri. Avem la gloanțe, dar nu le avem. Tabla de asta așa, cum e tabla de șah. Muzicuța. Lanterna. Ira Panduele, salut al pe Iulian de la Vaslui pentru mine. Te pup, Ok, salut Iulian de la Vaslui. Hai să vedem ziua 2. Should we investigate and remove the source of the stench? Bă, nu știu ce e eventul ăsta. Hai să învățăm ceva nou astăzi. Și că pute ceva în buncăr și să aruncăm. Și o fi, nu știu. Am făcut rost de mâncare. Bravo, tată. Clar, nu putem să supraviețuim cu toți până la final. Deci pe cineva ar trebui să sacrificăm. Voi pe cine ziceți? Să sacrificăm pe Dolores sau pe Mary Jane? Deși Mary Jane ne poate fi de mare ajutor dacă vine eventul cu păienjenii. Știi ce zic? Niște doctori bad la ușă. Nu. O să o trimit pe Dolores în expediție. Sau nu? Hai să-l trimitem pe Timmy. E o șansă mică de tot cu Mary Jane, dar dacă ne iese, Mary Jane e top. Știi ce zic? Vreau să-l trimit pe Timi cu masca de gaze, ca să nu mai zic gaza de mască, că voi râdeți de mine. Nu mai zic așa, mie nu-mi place. Ok. Bun. Mâncarea odată la 10 zile? Se îmbolnăvesc dacă le dai odată la 10 zile. Cam aia e chestia. Așa. Bă! E ziua lui Mary Jane, n-avem ce să-i dăm nimic, deci clasic. Clasic. Ok, beau și niște suculeți aici. Ziua 5, hai să dăm așa. Bun. Dacă deschidem ușa. Nu.
Ce zici, se merită să faci trecerea de la iPhone 13 la iPhone 14? Da, se merită să faci trecerea la Samsung. Iubesc Samsung. Oh my god. Team Galaxy. Ziua 6. Da, hai să mergem mai departe. Nu știu pentru că nu folosesc iPhone, ok? Nu am cum să te sfătuiesc. Eu folosesc Samsung. Iar eu iubesc Samsung. Ok. Oh my god. Mutated rodents are attacking our supplies. Deci au venit șobolani, ne mănâncă astea. Hai să-i împușcăm. Bun, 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 bun. Da, aștept și eu noul telefon. Mi s-a confirmat că săptămâna viitoare îmi trimite Samsung în sfârșit ceasul, pentru că nu mai am un ceas și mi-e dor de el, îl iubesc, credeți-mă. Deci și așa telefonul ăsta e el mișto, pentru că nici nu mai trebuie să-l desfac, doar dau click aici, bam, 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 și văd notificările. Dar am realizat că băiat, mișto ceasul, pentru că nu mai stai să scoți telefonul din buzunar, doar dai așa, pac, pac, sau chiar întorci spre tine ceasul și se arată direct notificările. E mult prea tare, pur și simplu. Bă, frate, eu n-am mai văzut event să-ți consume pușca, de obicei asta nu-ți consumă pușca cu șobolanii. What? My god. Mă rog, da, deci săptămâna viitoare trebuie să-mi vină ceasul și nu știu când o să vorbesc cu cei de la Samsung. Șo, bă, ăștia au nebunii la capăt. Să vorbesc cu cei de la Samsung, hey, să vedem când îmi vine noul telefon. Rafael, îi iubesc cuculetul. Ok, Mr. Beast. Gunoiul s-a umplut. Dacă dă o donație, troll, mă ierți. Nu. Eduard, mersi frumos de membership. Bun, one of them was making sound of a galloping horse. Mamă, ăsta chiar era un event bun și nu avem harta. Unlucky, mai vine mă Timi? Auză-l tata cum a venit cu o hartă nouă, fresh. Da, trebuie să-mi trimite și mie la Samsung Z Z Flip 4, pe care l-aștept. A consumat masca, dar a venit cu niște cărți. Decent, decent, Timi, n-am ce să zic. Mai lăsăm puțin. Mai lăsăm puțin. E mișto ăsta Z Flip 4 care are bateria mai mare. Deci chiar sunt hyped pentru el. În rest cam atât se întâmplă cu telefoanele. Ziua 12. Ce să zic. Timi o duce bine. Toată lumea e ok. Zice că au venit gândacii peste noi. Nu avem ce să le facem. Pușca nu avem. O să mai joc 60 Parsecs? Nu. Pentru că nu îmi place jocul. Ne-a dat mâncare? Nu. Vreau să trimit pe dar n-am mă cum să o trimit. Bă, hai să o trimite pe Mary Jane. Și dacă se îmbolnăvește ce? O trimitem cu mâna goală. Clasic de altfel. Să-i dăm o studia de mâncare și de băut. Ok. Azi mi-au venit primele două volume din The Promised Neverland. Bă, le-am și eu pe toate, dar n-am apucat să le citesc și e drept. Pentru că am citit altceva. Mă, ce face mă Alexandru Gabriel acolo? Eu nu înțeleg. Fii atent. Deci Alexandru i-a dat gift lui Andrei N. Deci nu se oprește Alexandru Gabriel. Oricine îi dă arond Alexandru Gabriel pe chat, îi dă membership pur și simplu. Deci nu vine să cred. Eu v-am zis și voi ați zis că fac mișto. Vă dau mâncare în afară de Timi și vă dau apă mâine. N-avem radioul. Deci nu avem radioul din păcate. Timi și-a revenit, dar mie că... Dar oricum n-avem cum să trindem în expediție, că e plecată, ok. Hai să bea toată lumea, deși Timi nu prea e sete, las-o așa. Ne-au sunat gemeni, o trimitem pe Dolores. Ia să vedem, Timi e ok cu mâncarea, e ok. Alexa se luptă cu Alexandru Gabriel. I-a dat un membru lui Cosmin. Felicitări, Cosmin. Felicitări. Mai nou și Alexa dă membership gratuite. Deci știți ce aveți de făcut, chat. Dacă doriți, dacă nu doriți, nu doriți. Ok, deci lumea mănâncă.
Timi, e cam fumică la burton, așa, parcă l-aș mai lăsa o zi pe Timi. Dar de fapt, hai că să nu se îmbolnăvească șobolanul. N-avea radio, ar fi mișto să se întoarcă Mary Jane cu radio. Și s-o udemă, s-o gândaci. S-o gândaci, ce s-o udemă? Ia! Rafapele, de ce te-ai lăsat cu Ada, estidarea? Uimire! Sunt uimire, ce sunt? Starvation, hai să-i dăm mâncare, deși mai rezistă o zi, Ted, cred. Whatever. Așa, bă, nu știu mă care e faza gândaci așa, n-avem ce să le facem, efectiv. Bă, mi-a lăsat părul lung pentru că niciodată nu am avut părul lung și chiar vreau să-mi las părul lung în continuare, dar eventual o să-l tunge, nu e o freză cu care rămân tot restul vieții, dar zic, bă, măcar odată să am părul lung, știi? Deși a trecut un an și un pic de când am părul lung și tot nu pot să-l prind full în coadă, deci trebuie să mai crească. Na, ce să zic? E mișto, mamă, cât te-a găsit, e mișto să ai părul lung, pentru că părul în general e frumos, da? În România nu știu cum e văzut să ai părul lung. Dar cred că s-a mai adaptat lumea numai așa închisă la minte. Eventual o să mă tun la loc. Poate vara viitoare, nu știu. Știi? Dar e mișto să ai niște amintiri în spate. Și, nu știu, peste 2-3 ani o să mă uit și o să zic, bă, uite ce mișto, uite, mă, aveam părul lung. Salut, Rafael, te salut și te respect. Și eu te salut și te respect, Demi, mersi frumos de 3 euro. Vlad a dat membership lui EDM, Marian, Alexa i-a dat membership lui Carivus. Și acă legendarii lui Adrian, Dinu, bă, toată lumea dă gifturi, o. Să fiți foarte atenți și dați taguri acolo pe chat că veți primi gift înapoi. Nu te tunde ever. Bă, ce-i drept, de când nu mă mai tunzi, e foarte mișto, pentru că, gen, nu mă tund, nu mă mai duc la frizerie. Bă, și stai mișto, eu mă tundeam la 8 zile, cam așa, pentru că aveam un frizer mișto rău de tot și mă puteam tunde foarte repede și aveam mereu fade-ul fresh. Deci, nu știu, dacă vă uitați la videourile din spate, eram cu fade-ul fresh, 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 mereu. Mă tundeam, gen, la 8 zile în părți, în mare parte. Ok, deci s-a întors Mary Jane și fiți atenți aici, doamnelor și doamnelor, nu numai că nu s-a îmbolnăvit, deși trebuia să fie radioactiv afară. S-a întors cu două de mâncare, servietă, apă și pușcă. God damn, brother! Pentru asta, Mary Jane, nu o să-ți dăm mâncare și apă și o să pleci. Pentru că, din păcate, nu putem, Mary Jane, crede-mă, nu putem să te ținem în bunker. Deși ne-ai tratat atât de bine. Așa, avem niște zgomote pe aici. Hai să ne asigurăm că toată lumea este în regulă. Rafa, te pup. Te rog, spune-l mai pentru Sebi. La mulți ani, Sebi, la mulți ani, Sebica. Irafahel, vreau să-i tiau coaiele în gura și să ti le sug. What? Nu știu de ce nu ți-a citit orația. Tot eu sunt urează-mi și mie și lui Iulian de la Vas... Tot eu sunt urează-mi mie și lui Iulian de la Vas lui multă bafta la bacalaureaz, zeule. Bacalaureaz? Baftă la bacalaureaz, Iulian și mie, baftă, baftă. Ok, Starvation lui Dolores. Hai că mai terminăm vreo dată runda asta. Așa, hai să vedem. Trească cine a dat, bă, ați dat la gift-uri, eu nu mai înțeleg ce se întâmplă, bă, băiatule. Deci, what, Vlad i-a dat membrului Noxu. Mamă, Noxu de-a făcut melodia cu frumușei mei. Aca legendă le-a dat 5 membership-uri lui Deiuța, Vlăduț 17, Iasmina Elena, Mihăiță, Mario Mureșan. Bă, ce se întâmplă? Vlad dă din nou membership lui Mișu Mitroi, Alexandru Gabriel, din nou membership lui Big Changus. Bă, ce se întâmplă? Bă, dar înainte apăreau gifturile, acum nu mai apar? Și parcă ții aminte că apăreau, nu mai știu. Bă, băiatule. Dați tag acolo la cine dă gifturi că poate primi și voi. Damn! Gift de membership înseamnă că primim membership gratuit de la persoana respectivă o lună. Alex a dat un membership, dar nu scrie la cine. Azi, bă, da, uite, lui Bossul 97. Wow, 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 ce se întâmplă, vă mulțumesc. Apreciez, dar ați dat gifturi în prostie. Dehydration, ok. Ok. Nu, ăștia mai rezistă cu dehydration, doar starvation e important. Bun, cum reușim să... Așa, we shall have a loved of... Rafaele, poti să-i urez la mulți ani lui Vlao Vârlao, mulțumesc. Vlao Vârlao, la mulți ani, la mulți ani.
Bun, something has been making a lot of noise, we cannot sleep. Hai să-i dăm cu lanterna, dar nu știu dacă e o idee bună. Nu, hai să-i dăm cu toporul, dacă strică în toporul suntem nebuni. Nu vreau gift, vreau doar... Plecat mesajul. Mamă, săracul Alexandru Gabriel. Mamă! Am avut o peșteră de pirați sub casa noastră. Mă, ce? Și avem harta? Mamă, vezi că merge bine rău ranul ăsta până acum. Astăzi vedem toți în afară de Mary Jane, care trebuie să dispară, din păcate. Irafaele, dacă ești de la, putem face sex pulicică în pulicică. Nu. Nu. Nu știu. Nu. Nu sunt interesat de bărbați, dacă asta vrei să mă întrebi. Din păcate pentru tine, dacă îți doreai atât de tare. Îmi plac femeile, ok? Poate vei rămâne surprins. Bun, deci le-am dat de băut apă. Wesley is full of surprise, like the man on the other side of the knocking, claiming that he's willing to offer a lot. Da, asta că ți-e par, nu-i dăm. Bun. Bun, bun, bun. Nu se mai înțelege nimic pe chat, efectiv. Aca legendarii de gifturi, Alexa de gifturi, Alexandru Gabriel de gifturi. Adoră femeile exposed. Ok. Doar mie îmi plac femeile de aici, gen... Ok. Bun, dar n-avea radioul, deși totul pare în regulă, aș vrea să mai trimit pe cineva în Cum ar fi să o trimit din nou pe Mary Jane? No shot, ar fi genial. Genial ar fi dacă aș putea să o trimit din nou. Dacă e că moare mâine. Mă, asta cred că mai rezist o zi pe Starvation, dar nu prea vreau să risc. Live-ul va fi salvat, da. Bă, Aca legendarii din nou 5 membership-uri lui Chill Friday, iFunk, David Emanuel Cucu, Super One, 3471, Minecraft Tier, MD. Vai, vai, bă, ați luat o razna cu membership-urile. YouTube-ul zice că ar fi un moment bun să vă bag o reclamă. Bă, pleca Mary Jane, fix când v-am să o trimite în expediție, nu. Hai să ne trimitem pe Ted cu servieta, să vedem ce se întâmplă. Ok? Și Dolores și așa, copilul sunt în regulă. Bun. Bun, bun. Bună, Rafa, asta e a doua mea donație. Te susțin foarte mult și te urmăresc de 8 ani jumate. De 8 ani jumate mă urmărești, ok? Pe stradă mă urmărești, pe unde? Ta, zici el acolo, îți plac femeile, kinda sus? Nu e sus deloc, deci să fie sus. There's a man on a dose that he wants to be your friend. E unul cu multe brațe, trebuie să-i dăm, cred că mâncare îi dăm. Ia, frățic, mâncarea. Dar de fapt sunt mai mulți, aici zice că e doar unul, dar zice că sunt mai mulți de fapt. Că atunci când te salvează, zice că sunt mai mulți, deci nu știu să mai cred. Deci ne un like. Mai este Virgin? Ziua 23. Mă, îi dăm ăstuia, nu cred că mai trebuie să bea nimeni. Starvation. Nu știu dacă vreau să risc Dolores. Ok. Pun niște apă. Așa. Ok. Ce dorim acolo? Am o sticlă și îmi pun apică. Îți mulțumesc, Sebi, de întrebare. Apreciez curiozitatea ta. Ze Sami cu 33 de luni dolori, să arată bine, rău, îmi place de ea mult. Serios, Sami? Ești interesat de femei măritate? Dar poate rămâne singur acum dacă nu se mai întoarce Ted. Dehydration le dăm mâine și hai să vedem. Bă, hai mă să-mi pușcăm gânda aceștia că m-au cocoșat. Leonard, mamă, mamă, ce față ai, ne băgăm la creație. Ce creație? Ce creație? Dați acolo... Un arunt și lui Zasami, salutați-l. Bun, hai mă să dau și mâncare și la mișto. Așa, au venit gemenii să ne ceară ajutorul, trimitem pe Timi.
Cum ar fi să moară? Bun. Nu, n-a murit, sunt gemenii, trebuie să-i ajutăm. Trebuie să așa, îi simt să bineînțeles. Bun, ar fi o idee să ieșim noi pe afară. Bă, nu prea aș vrea. Nu-mi sură de ideea. Îl așteptăm pe Ted. Îl așteptăm pe Ted. Bă, mi se pare că nu e Nightbot-ul pe chat astăzi, sau? Nu mai știu. Ai la membrii de testatori pe live-ul ăsta? Unul în chat dacă ești membru. Unul în chat dacă ești membru. Avem un nou wave de membri. Bă, uite, eventul ăsta eu nu l-am mai văzut, poate mă ajutați voi. Și că un cântăreț a venit în dimineața asta și are chitară. Contraption holding a harmonica in front of his face. Vrea să ne cânte și să-i dăm de mâncare. Really? Dar nu știu dacă are sens să-i dăm. Mă măriți cu apa, dar nu știu ce. Dacă e țeapă sau nu. E țepar? De mâncare și apă. 50-50. Și că am bătrânit Timi. A, ne-a dat radio, vezi că e torță. A murit, deci nebun. Doamne. A murit săracul Ted. A murit și el, ce să facă? A rămas doar cu Dolores. Vai, vai, vai. Deși e binișor. Bă, vezi că a fost worth trade-ul ăsta. Am dat o apă pe un radio, adică wowzers. Wowzers. Bun, păi totul e în regulă momentan. Aca legendarii Dino cu 5 membership-uri, 5 bărbați care i-au dat tag pe chat, le-a dat membership. Nu mai înțeleg ce se întâmplă pe live-ul acesta. Îți mulțumesc, Aca legendarii. Obiz, Hamster, Mirce Eftimie, Dan Gamer, Rareș, Cristian. Damn, bucurați-vă de membership-uri. Avem o groază de membri noi astăzi. Vreo 40 de membri din ce mi-arată aici, nu știu dacă arată accurate. Jesus. Jesus Christ. Fiți atenți. Știi ce cred eu că ar vrea să facă YouTube-ul ca să concureze cu Twitch? De ce Twitch e superior YouTube-ului la live-uri? Este pentru că dacă ai Amazon Prime, primești subscripție gratis pe Twitch, pe care o poți activa la un streamer. Pe YouTube ar trebui să fie la fel, dar cu YouTube Premium. Gen, dacă ai YouTube Premium, ca să nu mai vezi reclame pe YouTube, să-ți dea gratuit un membership la un YouTuber. Ce părere aveți? Vreau și eu gift, vă rog. Păi bă, Johnule, de ce ceri gift la 5 euro? Cu banii aia luai gift. Ești un troller. Dați-i tag lui John și spuneți că e troller pe chat. Deci dacă YouTube-ul ar da un membership gratis la orice YouTuber, gen să iei tu membership gratuit. Dacă ți-ai cumpăra YouTube Premium, ar fi o idee destul de tare și s-ar putea bate cu Twitch-ul. Sincer vă zic. Sincer. Părerea Assassin's Creed Unity. Nu mai știu cum era jocul ăla, sincer. Nici nu mai știu cum era. Astăzi le dăm de băut. Dai și un pic de mâncărică așa la mișto. Mai ia ca legendarie, că coșat abonații pe chat. Nu mai ia ca legendarie, tot live-ul. Ziua 31. N-au ce să mai vreau, știa, abia l-am dat de mâncare. Ziua lui Timi. La mulți ani, Timi, în comentarii. Vă zic că noi facem un challenge acum, dacă ați intrat recent live, și trebuie să-l salvăm pe Timi. Deci Timi nu trebuie să moară. Și trebuie să fim salvați de rămată sau așa. A distant rumble, but it's getting louder. And why is everything shaking? Oh, God. O să luăm radioul, dar nu o să ne avantajeze, pentru că armata ne cere lanterna. Unlucky. Mamă, și nici nu pot să plec în expediție. Unlucky. Eu o să revin mai târziu. Bun, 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 bun. Mersi frumos, Alex. Mersi, mersi de membership de tot. Big like pentru Alexandru Gabriel. Baftă acolo la ce faci, Tălică. Play an instrument așa to create beautiful sounds. Vor să cânte ăștia. Cântați, frații mei. Mai joci Slime Rancher 2. Bă, nu. Din păcate, nu. Nu plănuiesc să mai joc Slime Rancher 2. Pentru că e în Early Access jocul. L-am jucat odată.
și a mers, iar s-au întors gândacii. Dar aș vrea să aștept un update la Slime Rancher și atunci o să jucăm. Ok? Am cântat la gândaci, le-au dat apă și mâncare, astăzi bem și noi, Gemini ne-au contactat, vor harta. Poate facem ending-ul cu Gemini, dacă tragem tare. Poate, nu sunt sigur. Dăm și noi un like, avem doar 4700, dăm și noi un like ca să facem și noi. Ok. N-a înțeles nimeni ce am zis. Starvation, bă, le e cam foame ăsta, ce-i drept. Așa, nu o să furăm. Petru Rusu, prima lui lună de membership. Felicitări, felicitări, domnule. Răzvi, prima lui lună de membership. Lux JMI, 10 lei. Bună, sunt așa, te urmeze 2, 3, 4, 5 ani. Bun. Gata, mă baieti cu cadouri moca. Sper să nu afle mama ea că îi lipsesc niște bani de pe card. Ca mă bate cu bata de basebal. Glumesc, zâmbet. Basebal. O să luăm pușca și ne ducem să vedem ce e în gaura asta pe care o descoperit-o frățiorii. Mersi mult, Aca Legendary. Apreciez membership-urile. Dați un thumbs up acolo pe chat lui Aca Legendary. Dacă e vreo 10-15 membership-uri și câte a dat. Deci îți mulțumesc, apreciez. Pe Twitch primești o iconiță pe chat specială și dacă dai gifturi multe. Ar fi mișto și pe YouTube să primești. Bun, armata ne cere cărțile, ceea ce e mișto. Îmi place, place, place. Îl umflăm pe ăsta cu mâncare, că dacă moare pierdem challenge-ul. Bun, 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 bun. Mâine le dăm. Sunt insecte. Uite eventul cu păienjenii. Deci abia la ziua 40 era eventul ăsta. Eventul care o poate transforma pe Mary Jane în mutant. Te uiți pe Twitch? Da, mă uit pe Twitch de... Hai de capul meu, cred că din 2013, de când mă, nu știu, dar cred că mă uitam înainte să mă apuc de YouTube pe Twitch, nu mai știu. Cred că 2014 m-am apucat să mă uit pe Twitch. Nu mai țin minte. Nu mai țin minte. Am avut și o perioadă când am făcut live pe Twitch. Deci da. Momentan așteptăm să vedem cam cum evoluează situația cu armata, cu gemenii, ce ne mai cer. Și sperăm că ne pot salva. Stai să-mi prind eu scaunul. Să stau mai drept. Te mai la XQC, da. Yes, sir. Hai să ascultăm la radio. Vei mai juca Astroneer? Nu. Momentan nu am stricat radio-ul ca ultimii retarzi. Minunat. E over. E over, boys. Te trimiți în expediții cu muzicuța. Bă, aș risca să o trimit pe Dolores în expediție, dar mie că moare. Voi ce ziceți? Dați-mi o informație rapidă. Moare dacă o trimit pe Dolores sau pe Timi? Mamă, nu facem și noi 5.000 de like-uri? Serim chiar așa rău din ghețanes? We could use some extra supplies. Damage tank, asta mi se pare că e risk, erau damage tank. Nu moare? Hai mă să riscăm totul. Totul sau nimic, dar pe cine trimite? Pe Timi sau pe Dolores? Ziceți repede, boys. E că doar pe Dolores putem, că Timi e cum arată. Nu mai poți trimi pe nimeni în expediție. Cred că nimeni nu mai poate să plece. Da, uite, sunt depresii ăștia. Trebuie să-și mai revină. Nu putem, nu putem. Te uiți la One Piece? Nu. Am rămas la 950. Gemenii s-au întors. Luați tablele. Încă mai mergem cu gemenii, știi? Aia e chestia. Scrieți în chat din ce an v-ați abonat la canal.
John Cena. Prima donație. Salut, Mirafahel. Este prima mea donatie. Te susțin foarte mult și continuă tot așa. Te urmăresc de 3 ani. Îmi place ceea ce faci și sper să ară mai mereu așa. Respect. Răzvi, bă, ne impresiona până la lacrimi. Mersi, mersi, Răzvi. Prima donație de 10 euraș. Îți mulțumesc, mă bucur că îți place conținutul și că ești alături de noi de mult timp. Da, nu-i dăm nimic ăstea. De 3 ani. Bun, bun, bun. Avem un abonat care ne urmărește din 1945. Deci, ok. Bun. Era un abonat din chat, desigur. The Rider camp on our street has been successfully, așa. Reacting relative. We want send for somebody, așa. Nu dăm nimic. Nu dăm nimic. Mă, eu nu știu dacă s-o risc pe Dolores sau să aștept să mă salveze gemenii, că e o șansă să ne salveze gemenii. Mamă, e o chestie atât de... risc totul? Risc totul sau aștept să mă salveze gemenii? Oh my god. Wait for the... Noi trebuie să așteptăm acum? Ca gemenii să termine de construit. Nu, mai bine așteptăm, mai bine așteptăm. Vă zic sincer. Cred că putem să câștigăm. Cred că putem să câștigăm. Mi se pare că am îndeplinit toate alea pentru gemeni și trebuie doar să așteptăm să fie gata tabăra și să ne cheme. Și gen, câștigăm. Doar că vedeți, vin gemeni, vin ăștia non-stop și ne atacă. Dați cineva timeout lui Funk. Că spamează pe chat. Dacă mai avem vreun moderator. Ăsta ne dă radio pe muzicuță. Bă, not bad. Not bad, actually. Not bad at all. Mi-am bagat azi niște banuti pe card. Really, Răzvi? A intrat salariul la Blanaos? Bun, hai să-i dăm așa. Chiar ne trebuie radio, că mai ascultăm cu armata și poate, poate facem ceva. Na, Funk, am înțeles că e membership, doar că nu spam pe chat. Plus că mă spamai cu ceva random de tot, că 2 e mai mare ca 1, adică... Înțelege. Nu e ok chiar să spamezi de același mesaj de... În 3 rânduri una după alta. Ok. Ne dă un topor pe cărți. Bă, asta e interesant. Pentru că toporul ne ajută să ne apărăm, dar cărțile nu mai face mending cu armata, deci nu știu ce să zic. Bă, îl dau. Pare interesant oferta asta. Topor pe cărți. Wow. Vezi că e casă rău. Small group of ragged survivors. Na, bă, ce să vă dau, e moartea și la noi. Ăștia nu sunt gemenii. Ragged Survivors mi se pare că e un alt event cu totul. Bate careva la ușă. Friendly American Soldier. Nea, nu cred că deschid. E ok eventul ăsta cu American Soldier sau nu? Voi ce ziceți? Nu știu ce e eventul ăla, nu vreau să risc. Exact, ne-am atacat ăștia din nou. Era ok. Nu, noi așteptăm gemenii, aia e chestia. Ya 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 ya
Ai de capul Sărut. Meu! Mi-a stat sufletul, ești nebun! Bă, ăla chiar e ear rape, holy shit! Mamă, n-a... Deci creierul meu n-a înțeles ce se întâmplă efectiv de buia în urechi. Că eu n-am pornit muzica. Vai, mamă! Mi-a stat inima maidaneză cu 50 de euro și ne-a trimis un pupic. Mamă, mamă, ce ear rape nebun! Mersi, mă, maidanezule, nu era nevoie, îți mulțumesc din suflet, mi-a stat sufletul efectiv. Bă, ăla chiar e iar, nu știu dacă doar eu m-am speriat. Vai, vai. Ok, mesaj de la armată și ne cere muzicuța pe care am dat-o pe topor ca să rezistăm să ne salveze gemenii. Ca mai... Ba nu, am dat cărțile pe topor. Asta e pistol cu apă. Actually, sunt elevi clasa a noua. Ok. Le-am dat, știu că am dat mai încet donațiile, dar aia la 50 parcă am lăsat-o. Bun, Răzvi, deci nu ești la job, gen. Am înțeles ce zici, Tălică. Vai, vai. Am înțeles. Bă, bravo, trage acolo tare la liceu. Ziua 60. Bă, nu mai avem efectiv, mai vin gemenii ăia? What? Dacă vin bandiții cu muzicuța, am văzut, dar nu mai avem muzicuța. Bă, unde sunt gemenii mei favoriți? Frățiorii! Ia! Ce-a făcut acolo? Mi-a părut toți copiii noștri! Vreme! S-a blocat efectiv animația. Bă, maidanezule, ești șobogherțoi? Vrei să ne stea sufletul de tot? Am căzut din pat de cineva. Oh my god, mă doare singă. Ai de capul meu. Bă, ăla chiar e rape, vă zic, de gifiul, auzi ce maidanez, bă. Vai, mersi mult, maidanezule, mersi, chiar apreciez. Uită-te la mâncarea noastră, maidanezule, nu mai e nimic, tată, murim. Unde sunt gemenii ăștia, vin non-stop. Fratele meu, ce-i jocul ăsta? Unde sunt gemenii? Mi-au dat țeapă. Come on. Dacă noi n-aveam lacătul, dacă noi n-aveam toporul ăla, chiar am morți acum. Dacă nu dădeam trade pentru topor. Bă, gemenilor, unde sunteți, tata, că murim? Murim la propriu. Ne dă apă omul nostru. My god. Deci nu știu, dă și radio-ul ăla, dă tot. Oricum harmonica aia nu avem. Sfaturi pentru clasa nouă. Mersi, Fonca, am fost acolo cu noi. Safir 30. Trebuie să am alaud spunându-ti că sunt seful clasei X de dedepunct pe punct se punct. Azi e lumea în bani din câteva zâmbete. Azi e lumea în bani din câte văd. Mamă, Răzvi, mersi frumos, e șeful clasei XDDDD. Înseamnă că ești 1000 IQ? Bă, ne-a dat ăsta 4 sticle de apă, ești nebun la că uite câte avem. Bem apă, acum ne săturăm. Maidanezul dă și prin super chat, gen n-are niciun stres. Unde sunt, bă, gemenii, bă, băiatule? Nu mai avem ce să mâncăm. Ai de capul meu, Răzvi, mersi frumos, chiar apreciez. Maidanezul nu se mai satură efectiv. Hai să scoatem și like-urile astea. Bă, unde sunt, mă, gemenii, mă? Dacă eu jefuiesc, nu mai vin gemenii dacă nu mă înșel. Wow. Să mai joci doar, să-mi jucat pe canalul secundar pe Rafael Clips. Nu mai avem, pur și simplu, nu mai avem. E over. Au venit din nou ăștia, s-ar putea să nu murim aici, parcă am dat de mâncare lor acum multe brațe, deci o să ne salveze ei, dar gemenii ăștia ne-au dat cea mai mare țeapă, efectiv. Holy shit.
Hai, le dau măcar apă. S-ar putea să nu fie the end. Like. Aia cu multe brațe ne-au salvat. Bun, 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 bun. Acum chiar murim dacă mai vine aia. Deci, ultima mâncare o mănâncă Timmy și e over. Regele? Bine, bă! Challenge complet! Frumos, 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 frumos! Hai cu GG-urile alea nebune în chat. Efectiv, 2-3 zile mai supraviețuiam. Ne-am apărat de bandiția cu tot sufletul nostru pe care l-am avut. Și în sfârșit am supraviețuit cu succes, ok? Nici nu mai am? Yeah! Mission complete. Complete, accomplished, GG-uri în chat, 68 de zile, a new beginning. Like-ul la blană, subscribe-ul la blană, 3 item, mamă, ia vezi cum arată acum, ești nebun. Hopa! Frumos, frumos, avem skin-uri. Frumos. Nu știu, băi, Sebi, de ce nu mai zic, nu mai spama pe cea de un miliard de ori. Ai, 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 bă, frumos challenge-ul ăsta, ziceți și voi. His name is John C. Să mai încercăm încă unul. Da, e ca în jale. De-apoi anul acesta am început destul de tare cu notele pentru că nu știam pretentiile profesorilor. Fiind la profesionala aparent sunt machil punct pe punct să punct, am crezut că ai renunțat la seria aceasta. Am înțeles, răzi, ok, bafta acolo cu liceul. Bă, n-am renunțat la serie care a venit așa de nicăieri, gen, am vrut lumea să jucăm, știi? Și oricum jocul e distractiv, dar a devenit din nou în vogă. Wow! Vreau să dau un pic un challenge pe scavenge. Nu. Sau pe survival era. Care era, mă, ăla cu toată familia? De fapt, stai un pic, vreau să văd toate itemele cum arată. Mersi, mersi mult, Răzvi, de susținere. Fii atent, ia. Avem skin nou la... ceva de genul ăsta. Skin nou la Boy Scout. Ia uite-l cum arată. Skin nou la hartă. Skin nou la topor. Nu. Skin nou la medkit. Wow. Skin nou la... gaza de mască n-are skin? Ok, dude. E totul... reskinned. Totul arată altfel. E alt joc acum. Bun, vreau să vedem challenge-ul pentru mască. Rafa, fixează asta dacă ne iubești. Ok. Fixează asta. Mamă, skin-uri pentru pușcă. Asta e insane. Bă, Răzviei, bă, am mulți bani pe cardboard. Vezi că băga Răzvi banii pe card. Live în fiecare săptămână. Cam așa încerc să fac, live în fiecare săptămână, deși nu prea mai avem ce să ne jucăm pe live. Dar ar merge să ne jucăm FIFA 23 fake ăla cu abonații, cred. Însă, da, încerc live în fiecare săptămână. Bă, ăsta e cel mai insane challenge. Deși ne dă skin pe mască, 7 expediții de succes. Băi, ești nebun. Cum facem noi 7 expediții? Deja s-a stricat radio-ul, ce s-a auzit? Începem cu ziua 30. Ia. Fii atent, veric.
Băi, eu încep ziua 70 și trebuie să fac 7 expediții? Mă, ce? A căzut o cărămidă, ok. Am căzut de pe scaun când ai zis FIFA 23. De ce? De ce? Nici nu are sens să mai trimit cu masca. Ai zis că avem, fii atent, trimit așa și cu muzicuța. Că ai zis cineva în chat că e tare rău dacă trimiți cu muzicuța. E greu asta fără mutant. Ai dreptate, Elena. Cred că pe asta se bazează challenge-ul. Să o faci mutant pe Mary Jane. Nu știu de ce uneori nu citește mesajele. Oare consideră unele mesaje spam sau care e situația? Bună seara, Rafael, salutare moderatorii, vine să strâng de gât YouTube-ul că nu îmi trimite notificare. Ok. Ai văzut meciurile de box UFC? Meciurile de box UFC. Nu știu la ce meciuri te referi. Mai uitam în trecut la UFC, da, dar recent nu. Recent nu. Mersi frumos, Răzvi. Trusty, mersi. De-aia vă zic, intrați pe serverul de Discord din descriere dacă vreți notificări. Acolo se trimit notificări, dacă nu mă înșel. A trimis azi, nu? N-a trimis azi notificare la live? Este așa. Hopa. Really? Huh. N-a trimis. Nu am primit, nu. La live nu trimite notificări. Da, o să vorbesc cu Alexandru Gabriel să vedem ce putem să facem în privința asta. Ar trebui să trimită și la live. În trecut trimitea, dar l-am schimbat botul care trimitea notificările. Și acum văd că la live nu trimite. Ceea ce e nasol. Dar... O să discut cu el. Deci a venit iar cântărețul ăsta. Hai să-i dăm una de mâncare. Că ne dă ca lumea. Dar ideea e că dacă intrați pe serverul de Discord... Ah, The End, clasic. Le-am dat să bea apă sau ce? Ne-a dat radio ăla. Tu mi-ai zis without water. Da. Hai că mai încercăm o dată. Clasic. Stai să-i dau și... Ce-am făcut, mă, filmez? What? Stai să-i dau și un mesaj Alexandru Gabriel ca să nu uit de acum. Că nu mai e pe live. Ce se întâmplă? Respect plus. Respect plus. Salut. Salut, Alex. O mică problemă de care s-a plâns astăzi Nico pe chat. A zis că e foarte nervoasă. Nu a primit notificare la live pe Discord. Și ce că botul ăla trimite doar la videouri notificări. Cum să procedăm să dea și la live. Ok, în regulă. Respect plus, mersi frumos, Forex. Ar trebui să rezolve acum cu Alexandru Gabriel. Faza e că... sunt niște boss pe Discord, dar trebuie să plătești pentru ei. Și eu sunt așa mai șobogherțoi și nu vreau să plătesc pentru boții pe Discord. Răzvi! Opa! Bă, da, ce s-a întâmplat în seara asta cu donațiile? Ultima donație pe seara aceasta. Mai nou să vad la iful, deoarece acum sunt puțin ocupat. Bafta si distracție. Cum a zis? Sunt puțin ocupat? Cum citește donațiile? Ok. Răzvi, mersi mult de tot. Ai donat o groază de bacșiș și astăzi. Ai donat toată alocația. Îți mulțumesc, chiar apreciez. Mă bucur că ești alături de noi pe live. Știi unde să mă găsești, o să mai facem live-uri, încercăm săptămânal. Deci îți mulțumesc de susținere. Noi hai să încercăm din nou challenge-ul ăla. Da, deci boții de pe Discord de obicei trebuie să plătești pentru ei și nu știu exact cum o să procedăm. Dar vedem, trebuie să căutăm altul sau cine știe. Bun, bă, vreau să încercăm ăsta. Hai, încercăm o dată, hai să...
Vedeți că am pus și episod pe canalul lui Rafael Clips, dar nu știu cât de bine s-a descurcat video ăla, n-am mai apucat să mă uit. Băi frate, am o... Îmi tot zice YouTube-ul. Acum este un moment bun să bagi reclame. Ok? Era stresul pe aici pe chat? Pe chat? Ok. Bun, hai să mai încercăm o dată. Cum știm cum procedăm. Ok, deci acum înțeleg că challenge-ul ăsta se bazează mult de tot pe Mary Jane. Aveți dreptate, dacă reușim să o transformăm în monstru, putem să facem lejer 7 expediții. Pentru că Mary Jane întotdeauna are expediții de succes, nu poate să moară dacă se transformă în mutant. Ok. Dar tot o să o trimitem pe Mary Jane și vedem ce iese. Bă, nu mai avem muzicuța! Mamă, deci schimbă itemele, mă. Contează și cu ce... Contează și cu ce, vezi? Cu ce item începi. Mă rog, o trimitem cu masca. Ok. Te-ai uitat la RFX. Nu mă uit la RFX. Dacă mergi în important, poți să da cu muzicuța la nesfârșit când vin bandiții. M-am văzut și o strategie aia, dar acum nu avem muzicuța deloc. Apocalips așa. Hai să ne jucăm table. Episodul cu Monster când postez. E aplaudat episodul cu Monster. Trebuie doar să-i pună thumbnail să-l postez. Deci, nu știu. Poate îl pun duminică. Ziua 33, ok. Eu chiar te iubesc, singura mea iubire adevărată, zice Matei. Da, mă, Matei, nu știu ce... Mamă, n-avem harta. Bă, ce face, mă, Răzvi, că nu înțeleg. Mă, Răzvi, ești că pleci, acum ne doresc cu Peaky Blinders. Timmy has been sitting just staring into space. Hai să vorbim cu el. Peaky Blinders e mișto, mi-a plăcut mult serialul. E chiar ta... Cum, mă? Iar the end? Am făcut aceeași greșeală ca data trecută. Bro, că mă... Este obișnuit să le dau la 5 zile să bea apă, adică la ziua 35. Dar pentru că jocul începe de la ziua 30, lor deja le e sete. Deci nu li se, eu am crezut că lor li se resetează stats-urile, dar nu. Deci, ok. Haideți cu un spam de clasic pe chat. Mișcare clasic de altfel. Poate avem noroc de iteme mai bune acum. Deci vezi, merge să dai reset aici de multe ori până când îți pică ce item vrei. O să faci live cu Project Zomboid? Mă, Project Zomboid e prea greu și durează extrem de mult. E tare jocul, dar e... Avem cărțile, dar nu avem muzicuța. Voi cât aveți alocația? Chiar sunt curios. Eu avem 40 de lei alocația. Te-a uitat la filmul ăsta nou apărut Athena? Nu. Nu. Nu prea m-am uitat nici la seriale. Am văzut că mulți laudă pe ăsta. 9 lei ai alocația. Vai, mamă, mor de foame înseamnă. 273 de lei? Mersi că... Bă, Trusty, nu știu, nu citește donațiile ție, nu știu de ce. Mersi că mi-ai recomandat Clasm of the Elite. A fost top acum, mă uit la One Piece, m-am uitat la peste 300 de episoade într-o săptămână. Mersi că mi-ai recomandat Clasm of the Elite, a fost top acum, m-a uit la One Piece, m-am uitat la peste 300 de episoade într-o săptămână. Și că e ceva zgomot de sub pod, hai să analizăm. Bă, da, e... Eu v-am zis să vă uitați la Classroom, că e prea tare. Și One Piece, la fel, e mult prea mișto. Deci dacă ai ajuns la episodul 300, deja te-ai prins care e faza. Vezi că pe la... Mamă, medkit sub baza noastră! Vezi că pe la episodul 300 și ceva, o să vină o fază jmecheră rău de tot, legată de un război. Ăla e... Secvența aia pe mine m-a uimit când am văzut în One Piece și m-a convins să văd totul până la final. Știi? E o porțiune din poveste. E mult, mult prea mișto. Deci continuă să te uiți că o să vină ceva tare rău de tot. Eu am și bursă și alocație, auzi ce zice Flavius. 250 de lei. Trebuie două luni să joci The Beast Inside, să mai încerc. Lasă-mă, Adrian, cu The Beast Inside, nu înțelegi tu că nu vreau să joc. Lasă-l... Lasă jocul ăla. Aici ne jucăm Roblox, alte alea. Uite, deja le e sete, luați mă apă și spălați-vă pe cap cu ea. Te așteptăm la București, la One Piece Red. Am fost la... Am fost la ăla cu Goku, cu Dragon Ball. Cred că o să mă duc și la asta cu One Piece.
Sunt făinuțe, sunt făinuțe filmele, au așa o atmosferă tare. Dar sunt slăbuțe filmele în comparație cu altele, gen Broly, sau ar fi tare să dea la cinemauri în România la Your Name, Kimi no Na wa, ar fi insane. Te iubesc, fratele meu, joacă TCSK, e smechera în putica mica. O să știu că eu știu ce se înșcă doar de recută, poate de viitoare, nu știu. Deci ăla Kimi no Na wa ar fi insane în cinemauri sau Broly sau... Dar e începutul pentru România, pentru că de obicei știți că nu erau filme cu anime-uri în România deloc și acum o să apară din ce în ce mai multe, că astea au avut succes. Eu așa zic. Bun. Ăștia sunt doar obosiți, Timi și-a revenit. Totuși, cum e mă fatig Timi când stă așa? What? Sunt la 330, am dat de filare. Caută pe Google One Piece Filler Guide și sare direct peste filare. Și gata. One Piece oricum e mai... lungit așa, are pacing-ul foarte încet One Piece, ăla e minusul, ca să nu ajungă manga-ul din spate, știi? Dar e tare rău de tot. Și o chestie mișto la One Piece, fiți atenți, de la episodul 800 sau 900, bă, calitatea urcă așa, în ceruri. Bă, cum arată ultimele episoade, e insane, adică se schimbă cu totul. Nu înțeleg, bugetul și s-a schimbat. Dar Rafael e insane. Rafael face episoade cu The Escapist? Uite, voi să le dau apă la asta, dar nu le sete. Bă, nu știu. Așa, when you open a shop, there was no one around. Nu. Bă, nu știu când o să mai fac The Escapist. Și de la 1000 încolo animație bombă? Clar, dar zic că gen de la 800 sau 900, ăla e începutul când e switch-ul ăla, când e nebunie. Da, eu o să mă duc la film One Piece, doar că mă duc în Japonia, gen. Nu mă duc în România. Bun, a venit ăsta cu chitară să ne dea un radio, nu știu ce să-i dăm. Ăștia în Japonia au anunțat că au deschis Vama. Vama, doamne, granița, cum ar veni, și poți să te duci fără viză. Deci, ne băgăm sau nu? Chiar vreau să văd Japonia aia. Poate anul viitor. Ok. Lăsăm așa momentan. Se mai întoarce Mary Jane sau Sărin din Ghețare? Bun, Mary Jane s-a întors. A găsit-o... Bun, deci Mary Jane, fiți atenți. A stricat... A, nu, s-a întors cu servieta și s-a întors cu o supă. Bravo, Mary Jane. Ești la gunoi de acum. Felicitări. Și noi suntem morți, gen. Oh, wait a second. Avem eventul cu păienjenii fix când s-a întors Mary Jane. Wait a goddamn second, boys. Potoliți-vă că nu e chiar așa. Ia stai un pic. Ia. Bră, puteai să te transformi și n-ai vrut. Suntem morți. We're dead. Timi-te cu servieta, nu știu cu ce te mai întorci, doar du-te. Doar du-te că se le înghețare. Bună seara, vreau să îl salut pe prietenul meu Gabriel și pe fratele meu de Breasla Zenit, te pup și pe tine Rafaele, apropo se baga figurine o nepiece la carturestii. Figurine! Wow! Bă, da! Da! Ia să nu mai dăm mânii de la radio, că l-au stricat de recută. Check pe Discord, zi-mi dacă eu chiar anunțu. Enable going offline, nu doar online. Da, e ok, ok, anunțu Alex. E bun. Cum ți-a părut lupta cu Anokoji? Bă, a fost tare. A fost mișto să văd animat, pentru că citisem light novel-ul. Și am rămas mega uimit după ce l-am citit.
Deși partea amuzantă e că în trailer erau pe acoperișul școlii și după aia în anime nu mai sunt acoperișul școlii. Și în trailer era o găleată, dar în ăla au folosit sticle. Deci s-au răzgândit pe parcursul animeului. Yesterday așa... Dolores așa și insist on home on rather school Mary Jane. Da, o să dăm nu Mary Jane oricum zboară de aici. Ăștia sunt ok. Mă, challenge-ul ăsta e insane de greu, o să fiu sincer cu voi. Ce părere de Last of Us Remake vei juca? Nu o să joc de Last of Us Remake. Nu m-am uitat care e faza cu el. Razmor de Lini se pare bun abia de la episodul 6 în sus, pentru că nu au avut buget. Adică gândește-te că au avut un buget. Tot bugetul s-a alocat în episodul ăla care a fost episodul 12. Și primele episoade au trebuit să fie low budget de tot. Pentru că ei se bazează pe hype-ul de la final, nu la început. Ce părere ai despre Kuroko no Basket? Bă, e foarte mișto, l-am văzut și chiar mi-a plăcut, deci n-am ce să zic. Și zic, I'm check out, make it there, like breaking. Da, hai să furăm. Am pus la rețetă de chec cu fos. Bun, acum să vedem dacă trimite botul notificare, când mai faci live-uri, îmi spune un mesaj. Da, vedem la următorul live. Wow, 4 de aia de mâncare am furat. Bravo, tată. Doar că gen murim. Mamă, ce bine intra eventul ăsta dacă aveam harta. Doar că suntem cam pe moarte cu apa. Nu e nicio grabă. Dacă se întoarce Timi și aduce apă, chiar e big business here. Oh my god. Dați-i voi mâncare. Zgomote, sunete, dă-i cu cărțile. Filmul Jujutsu Kaisen nu l-am văzut pentru că n-am văzut nici anime-ul. Deci ai pentru One Punch Man sezonul 3? Da, aș putea zice da. Doar că nu are cum să fie mai bun decât primul sezon, îți dai seama, dar da. Iar e mă la Starvation, abia am mâncat, e nebun. Hai mă, Timi, cu niște apă. Pupate-ar tata. Pupale-ar tata. Pupale-ar tăticul pe Timi, cu capul ăla lui a venit cu apa în coa. Că murim, ești nebun. Hai să te medkit-rărărărim. Bea toată lumea, inclusiv Timi. Ia și tu niște mâncare de acolo la șto. Și hai să vedem. A coded left us on our doorstep, cipher așa, notiță. Da, tată, du-te la codul ăla. Și ne tușește mă așa. Nimic, a? Toporul? Nimic? Ăștia mor de foame non-stop. Să vedem cum facem noi 7 expediții. Am avut 2. 2 din 7 gen. Ted, e nebun. Ia din că poate îl trimitem direct afară. O să dăm X aici. Joacă cel mai horror joc din lume în VR? Nu. Nu cred că o să joc jocuri în horror în VR mult timp. Pentru că sunt mult prea horror. Mai întâi trebuie să mă adaptez cu VR-ul, să joc niște jocuri mai normale și poate după. Până atunci... Și care e problema? În caz că mă sperii în VR și eu nu am o cameră destul de mare, știi? Mi-e să le dau cu piciorul în ceva sau cu mâna în ceva și să mă lovesc prea tare. Nu am o cameră full încât să pot să mă învârt sau... Nu am extrem de mult spațiu. Și atunci e cam ciudat. 2 din 7, încă 8 expediții. Da, frumos, frumos. Salut, Rafa, te respect, ești fanul meu numărul 1. Da. Nu știu, trimitem cu cărțile pe Ted. Dă-mi un e-mail trastic cu emoturile, să mă uit toată peste ele și vedem ce punem. Dar mi se pare că nu mai am sloturi pentru emoturi, nu mai sunt sigur. Dar mă uit. Ok. Merge VR-ul dacă stai pe scaun? Actually, cred că da.
merge, depinde de joc. Poți să joci VR și de pe scaun. Cred. Cred că depinde de joc. Cine bate, mă, la ușa asta? Eu chiar sunt curios de eventul ăsta. Bate cineva la ușă, clar noi să ne salveze. Cine bate ea? Ne fură? Sau care-i faza? E the end? Poate ne dă ceva bun. Ne-a furat? Ne-a dat mâncare? Ne-a dat mâncare. Cine era? Mysterious fellow weird suit. Într-un costum ciudat. Aaaa. Bravo, tat. Bravo, tat. Are most, are sick, thirsty, hungry, tired, fatigue, mai avea și crazy ca să aibă toată lista. Ia cum te-l păstra cu Timmy. E și el gata de o expediție. N-avem apă, mă. Iar au venit site-urile de bărbați. Bă, ce caută mă ăștia pe livestream? Au început boții să intre pe live, jine, bun. Seara bună tuturor, ce mai nou, salut, salut, Paul. Uite, ne jucăm niște 60 seconds. Am fost... am fost la București acum câteva zile. Zis de mâncare. A fost un meeting al YouTube-ului. Ia uite-l și pe Ted. Bravo, Ted, bolnav mort. Cred că, mamă, dar câtă apă a adus Ted. Fii atent aici. A, deci un suflet prietenos la radio. Fii atent, asta e rar. Ne-a dat un Boy Scout. What? De obicei nu ne dă Boy Scout. Sau era pentru că avem deja? Și Boy Scout, și mâncare, și apă, din nou apă, medkit, plus 2. Mamă, mamă. Holy. Fii atent, l-aș trimite pe Timmy în expediție. L-aș trimite pe Timmy în expediție, actually, și dacă se mai întoarce, îl vindecăm, dacă nu, nu. The note contains detailed directions to a secret location. Ok. Îți place Bucureștiul. Bă, nu te că a murit Dolores. A, a plecat. Bă, open in the name of freedom. Vezi că asta e bine. Starvation odată. Bă, da, a început să-mi placă București. Nu ți-a nu prea-mi plăcea, dar a început să-mi placă. Deși e mult prea mult trafic pentru gustul meu. Nu ies așa des din casă. Una, dat o pușcă, ceea ce e bine. Și mâncare. Vreau neapărat să dormim pe Timmy în expediție. Da, e prea aglomerat, aia e problema. Dar cred că mi-ar plăcea să mă mut la București, măcar o perioadă de test, știi, așa, de vreo 20 de ani. Hungry. Mamă, dacă se mai întoarce Timmy în viață, e regele, ești nebun. E regele. Poate își găsește singur un medkit și vine sănătos cum ar fi. Da, mi-ar plăcea să stau o perioadă la București să văd cum e. Și eventual să... Nu știu, să văd de test, abar n-am. Dar e prea aglomerat, mamă, dacă nu era aglomerat, era tare orașul. Ok, cred că îl vindecăm pe Ted. Da. Yes. Yes. De-i oferă așa. Bun, mă uit de un miliard de ori să mă asigur că nu mor ăștia degeaba. Oricum, avem multe provizii. Multe provizii, gen. Să-ți iei nevastă de București. Ferentari e baza. Deci voi îmi recomandați mie să mă mut la Ferentari dacă e să mă mut. E locație bună acolo la Ferentari sau? Salutare, Rafa. Mă uit un miliard de ori.
Florin Marian cucere 5 lire sterline. Mafia englezească. M-am văzut că au scăzut mult de tot lirele sterline, ceea ce cred că e nasol. Deci a crescut dolarul sau au scăzut celelalte, nu-mi dau seama. Dar o lire sterline e aproape un dolar. Adică wow. Wowzers. Okay. Să vină Timmy, sperăm că se întoarce. Tot Bercenie baza. A crescut dolarul. Și că a crescut dolarul că e cel mai sigur dintre toate monedele. Eu stau în zona de munte, aer curat. Cam fric, dar e ok. Really, Paul? Ești mai la munte tu așa, mai retras. E bine, e mișto și la munte. L-a crescut dolarul pentru că în America e importul mai mare. Moartea reală, gen. E cam over. E cam over toată situația asta. N-am avut ce să le dăm acolo. Și s-a terminat show. S-a terminat. Deși am avut medkit, Boy Scout-ul și nu ne-a lăsat să dăm. A murit Timmy. Bravo, tată. Bravo, Timmy. Bravo. Bravo. Ești tare rău de tot, Timmy. Hai că mai facem noi expedițiile alea de succes. Hai că le mai facem dacă este. Dehydration, starvation. Nu știu, mă, te du-te și tu. N-am ce să-ți mai zic, fratele meu. Du-te cu mâna goală, fă-ți de cap. And his name is John C. Opa. Florin. In the WWE Superstar. Au scăzut lira și a crescut dolarul. 5 lei în dolar. Bă, trebuia să-l trimit cu Boy Scout, cu medkit-ul. Aolo, cu radio și să dau cu Boy Scout-ul aici. Acum o să pierd. Mă. Lucky rău de tot situația asta. A scăzut lira și a crescut dolarul, e 5 lei un dolar. Da, știu că un dolar era cât un euro. Deci așteptăm ziua în care un dolar e un leu. Sau un leu e egal un dolar, da. Da, nu știu, e o situație ciudățică. Domnule Florin Marian, tu ce părere despre toată situația aceasta nebună? Something is staring at us. Trage cu pușca. Uite mă că nu s-a mai stricat pușca acum. N-are ce să mai vrea. Our supplies, așa, nu furăm. Dolores e cu un picior în mormânt. E o câinele ăla, dar nu vreau să-l împușc. E eventul cu pancake, cu câinele. Mamă, 70 de zile. Ce să ne facem, frate? Să vină Ted. Care a murit, Ted? Bravo, tată! Și noi suntem over, pentru că n-avem lacătul. Oh my god. Hai să mâncăm niște ciuperci de pe pereți, că nu mai e. E over pentru noi. E over. Done deal. Vai. Big L, bă, și Ted a murit și Timmy, care au plecat în expediție, adică... Bă, te mai gândești lucruri cu poveste? Nu. Momentan, nu... We found a group of refugees. Bă. Ne trebuia lacătul să putem să plecăm din bunker, dar fără el suntem morți. Strange looking man in a blue jumpsuit. Asta ne fură apa, nu de nimic. Se recomandă să-ți la filme de ochiate. Ok. Hai că ne uităm acum pe live toți.
bun. Radio pentru apă, prostie. Da, nu mai avem ce să facem. Noi facem un challenge acum unde trebuie să facem 7 expediții. Cred că am făcut 2 din 7, adică n-ai cum cu un singur membru să le mai faci pe toate. Door to door salesman. Da. Bă, e greu challenge-ul ăsta. Cred că trebuie neapărat să transforme Mary Jane, altfel... Green Pyjamas. Dă-i mă drumul și la Green Pyjamas și așa nu mai avem ce să facem. Strănută zici că e pisică. O, ne-a dat medkit, what? Green Pyjamas ne-au dat medkit. How about that? Nu, cred că se îmbolnăvește la loc de la eventul ăla. Fii atent că s-a îmbolnăvit la loc. What? Nu, e ok. Bă, ne-a dat medkit aia cu Green Pyjamas. Acum ne trebuie un lacă, ce facem? Hopa. Dehydration. Strangest, you look like human. Ia mă mâncare. El cu multe brațe. Ce-a făcut acolo? Mi-a apărut toți copiii noștri! Mai ne plec și eu în România și îmi e frica să mă urc în avion din cauza accidentelor aviatice. Mâine plec în România și mi-e frică să mă urc în avion din cauza accidentelor aviatice? Bă, cred că sunt 0.1% șanse să pățesc ceva, sincer. Adică parcă erau niște studii unde ziceau că e foarte puțin probabil să pățesc ceva. Mai degrabă faci accident în mașină. Deci eu zic că ești safe. N-ai de ce să fie frică. Deci vii în Românica, bă, din Anglia. Băi, Florin, ne-ai cocoșat cu 50 de lire sterline, mafia englezească. Îți mulțumesc mult de tot, chiar apreciez. Chiar apreciez, sincer. Stai să vedem aici. Nu era nevoie. Dar îți mulțumesc, eu îți urez un drum bun, un zbor plăcut. Mâine n-ai de ce să te îngrijorezi. Nu ai de ce. Bă, n-am bă ce să mai fac aici. Ok. Te întorci acasă în Românica, bă. Te întorci de tot, gata. Hai că au venit și bandiții peste noi. Ce mascul feroce ești? Știu, mersi. Ai văzut uraganul din Florida? Da, am văzut uraganul Ian. Mai era țancă uraganul, dar noi îl avem în România aici. Starvation. Ia mă, că ce când ne dă ăsta medkit, ești nebun dacă îi dăm apă aia. Bă, hai că ne-a dat mare țeapă. Stai un pic că mi s-a oprit chat-ul. S-a oprit live-ul? Nu, stai ok. Ok. Da, nu știu dacă mai e ceva de făcut. Ne atacă șobolanii proviziile. Hai cu Sally Face. A, da, nu știu ce să zic. Nu știu dacă mai vreți voi să rejucăm noi Sally Face. Sunt din filmele Matrix, dacă nu v-ați prins. Frate,
Nu mai se termină proviziile. Bă, dar un lacăt n-am făcut rost, mă, că plecam în expediție. Un lacăt n-avem, uite de și tu. Deci un amărât de lacăt. Guvernul are necere cu masca, nu am mască. Eu vreau să știu când se mai lansează odată Chucky Cheese-ul ăla în București, că au zis că în toamna asta și n-au mai anunțat absolut nimic. Mi se pare că am sas din partea lor. Au zis că deschid Chucky Cheese toamna asta. Și pe Instagram niciun mesaj, niciun hype, nimic. Da, cred că e over. A fost fine Sally Face. E o gaură, vedem ce e în gaură aia, mi se pare niște mâncare. Sau era un radio? Aia, nu. Mâncare. Nici nu știu la ce mai joc, că challenge-ul ăsta oricum e over. Raspy voice coming from outside saying wanna buy a rock. Ok. Cumpărăm și pietre. Bă, dar nimic nu se întâmplă. Dă-mi bă un lacăt. Mamă, dacă era Mary Jane mutant aici, era easy de tot, nici nu se punea problema. Hai să mergem la furagen. Uite, vezi, la eventurile astea te lasă să ieși, chiar dacă n-ai lacătul. Poate găseam un lacăt. 4 de mâncare! O, bine mă, vorule, au venit și bandiții. Nu vreau iubită, te vreau pe tine, Rafa. Da, Matei, cred că-ți cauți o iubită. Pentru că nu sunt interesat de bărbați. Va fi nebună după un timp. Bă, da, trimit-o așa. Păi dacă o trimit așa, pierdem instant. Pentru că nu avem lacătul și ni se duce bunkerul. Doamne, ce ran ciudat, adică nici nu moare. Ziua 100. Nabelea. 100 de zile în vacanța de vară. Zi- 200 de zile ne ducem. Mi s-a ars și Boy Scout-ul. Doamne, aceleași eventuri. Nici jocul. Bă, nu mai știi jocul ce eventuri să ne dea aici, nebun. Ne-am jucat prea mult. Voi câte zile ați supraviețuit cel mai mult? Uite-te și tu, nu ne mai dă eventuri! 11 zile, bun, bun. Bă, nu ne mai dă eventuri de la ziua 100 încolo. E ca și cum noi n-avem ce să căutăm aici, înțelegeți? Ca și cum jocul nu se gândea că ne ajungem la ziua asta. E update pe Granny.
Ce update s-a făcut pe Granny? Suntem de neoprit, efectiv. Câte zile supraviețuim, ba, nu mai înțeleg. Ah, ok. O, da. Oi, dăm așa, nu e problemă. Ne descurcăm, ne descurcăm. Arată promițător ranul, ce-i drept. N-are niciun stres, Dolores. Ia și Bear Grylls și mai... Era gol de pagina, what? Nici n-am mai văzut așa ceva. Bro, what? Pagina era goală. Adică eu nu mai înțeleg efectiv. Doar 119 zile. Doamne, doamne. Deci jocul ăsta devine stupid după 100 de zile. Efectiv, niciun event. Decât că mă atacau bandiți și cu niște gândaci. Adică nimic să te ajute, nimic să mai furi de undeva, să mai... Nimic, nimic. Deci... Noi challenge-ul ăsta am încercat să-l facem, nu ăsta, stai. Ăsta. Foarte greu challenge-ul. Deci trebuie să se transforme Mary Jane, cam mai e chestia. Mm. Belea, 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 n-am ce să mai zic. În fine. Bun, păi. Hai să facem și un giveaway, că așa este finalul live-ului. Ok. Pam, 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 pam. Param, pam. Găsim și noi niște muzică așa mai... No copyright music, zjonule. Știi ce zic? Un top cu melodii clasice? Ia uzi. Mos. Frumos. Bun, hai să băgăm și noi Nightbot-ul pe... Nu era, n-a fost pe chat mai azi Nightbot-ul. Stați o secundă. Stai. Stai. Nightbot? Cum l-a dat omul până? Mă, e în chat Nightbot-ul? Nu mai e în chat. Wait, cum îl adaug? Nu mai pot să bag Nightbot-ul?
mă, trebuie să scriu eu link-ul manual, nu te cred. Nu mă lasă să-l... Channel... Doamne... Wow! Nu m-a lăsat să scriu eu link, nu m-a lăsat să dau paste la link. Acum e în chat. E nightbot-ul? E în chat, iau ce zice cineva. Ok, ok. Stai să vedem ea, e în chat sau nu? Este, da. Bun, bun, a dat deja 3 timeout-uri. Zi-mi numele, așa, cu multe emojiuri, a dat timeout. Bravo, bravo. Aveți grijă că a început Nightbot-ul să-și facă treaba. Ok. Doamnelor și doamnelor, urmează Corsair giveaway moment. Ba, dar bag altă melodie, că deja asta mă cocoșează așa, nu știu să vă zic. Bun. Nu, nici asta nu-mi place. Ia. Asta așa-mi place. Ok. Doamnelor și doamnelor. Cuvântul din această seară. Băgăm 4 noroc la membrii, moderatorii. Vreau mousepad Corsair. Bun. Situația este următoarea. Facem un giveaway pentru acest mousepad 45 de dolari, da, am zis bine. Redus de la 60, mă rog. Este un mousepad cu RGB. Ți-l pui sub tastatură și ești barbașan să ai pe spate. Bun. Acesta este zonul giveaway-ul. Trebuie să scrieți vreau mousepad Corsair și după ce v-am ales, ok? După ce am ales câștigătorul, îmi dați ori Instagram-ul vostru, ori e-mail-ul vostru. Ca să vă dau un mesaj, să-mi completați detaliile unde să ajungă coletul. Ok? Ajunge unde vreți voi coletul, la bunica voastră, la voi acasă, unde aveți chef. Ok? Este gratuit, nu plătești nimic, doar îți vine coletul acasă și gata. Dar durează puțin până vine coletul. Mai exact durează până pleacă coletul spre tine. Că el când pleacă e pus cu... Dacă nu mă înșel de HL Express, nu sunt sigur. Dar e pus să vină repede. Trebuie doar... Durează un pic până pleacă spre tine coletul. Ok, ok. 300 de oameni, hai să-mi rol. Alex ZZ, abonat din 30 septembrie 2022, adică acum 10 minute. Salutări, Alex ZZ, ia zi, ești interesat de un mousepad Corsair? Adică acest mousepad, Alex. Acesta poate fi doar al tău, îți poți încărca, uite, are sloturi de USB, îți încarci mouse-ul efectiv. Conectezi mouse-ul, nu mai bagi în spatele calculatorului. Deci vrei să fii barbașan sau nu? El zice here. Ok, lasă here, zi dacă dorești sau nu mouse. Dacă da, dăm e-mail-ul sau Instagram-ul. Dacă nu, dăm roll it și alegem pe altcineva. Să mai zic, îți mai dau câteva minute, dacă nu ești hotărât, eu o să dau roll, ok? Din păcate. O să alegem pe cineva care este într-adevăr pregătit. Dacă tălică nu dorești. O, ne-a dat e-mail verișorul. Ne-a dat e-mail. Ok, ok. N-am mai primit e-mail de mult timp. No problem, no problem. Fii atent, fii atent. Premiu Corsair mousepad. Salut. Ai câștigat mousepad Corsair. Bun, fii atent, Alex. Eu ți-am trimis e-mail acolo. Ok. Vreau să-mi răspunzi la e-mail. Cu orice vrei tu. Ca să știu că tu ești e-mailul tău și așa mai departe. Ok?
Se poate să-mi răspunzi în câteva minute la e-mail sau cum să procedăm? Vezi că e torță melodia asta. Mă rog, se presupune că e bun e-mailul tău, numai să verificăm. Îmi răspunzi acolo pe e-mail, ok? Hai chiar să-ți dau bani. Ți-am scos moderator. Ok, și acum revine chatul. Bun, bun, bun. Și acum, doamnelor și doamnelor, premiul cel mare din această seară. Obi-Wan Kenobi. Frumos, frumos. Membrii au de 4 ori noroc, deci ca idee. Așa, da, de recut au câștigat membrii, parcă. Bun. Câștigătorul din această seară, doamnelor și domnilor, invitatul special din această seară este o tastatură de $179. $180. Deci cred că e peste 5 milioane tastatura asta, corect? 7 milioane, nu știu cât e. În fine, e o tastatură foarte micuță. Deci cutia o să fie mega mică la tastatura asta. Nu are F-uri. F-urile, dacă vă uitați, sunt puse aici. Vezi cum scrie? Giovanni, ce mustață ai! Mersi de membru. F-urile sunt băgate aici. Și ca să apeși F, practic ți-a apăsat asta, function key. Îl ți-a apăsat și apeși pe 1 și o să fie F1. E un pic cam creație tastatura asta. Nu e genul meu de tastatură. Durează puțin până te acomodezi cu ea, dar nu ocupă spațiu deloc, că nu ai nici numpad-uri. Uite, vezi unde e delete-ul și așa mai departe. Deci function key ăsta te ajută mult. Dar e RGB. Și știți care e cea mai bună parte a tastatura asta? Este gratis. Ok? Am răspuns la e-mail. Ia mă că a răspuns. Da, eu sunt. Ok, bun. Am văzut e-mailul tău, e perfect. O să-ți trimit acolo niște detalii să le completezi ca să-mi dai toate informațiile și coletul ajunge către dumneata. Bun. Bun, bun, bun. Hai să facem noi altfel. Vreau tastatura Corsair de la Irafael. Ok? Scrieți exact cum vedeți aici pe ecran. Moderatorii așa, membrii noroc de 4 ori. Bun. O singură dată este nevoie să scrieți, nu e nevoie de mai multe ori. O să vă înscrieți automat dacă scrie o dată. Bun, bun, bun. Bun, bun, bun. Tastatura de 7 milioane pleacă către un câștigător în câteva secunde. Publicitare. 5, 4, 3, 2, 1... Bam! Abonat din 2018. E în chat. Nu știu ce este avatarul acesta, nu știu în ce anime este, dar... E. Dorești premiul sau nu? O să fie creația rău de tot să te găsesc în chat cu numele ăla. Ce-mi place melodia asta. A intrat melodia mea favorită. Da. Ok, dă-mi un e-mail sau un Instagram. Deci efectiv ești de negăsit pe chat cu numele ăla. Ah, bă, da, uite, am găsit, cred. Da, vreau că e gratis. Ok. Deci eu chiar te-am găsit. Ok. Dă și tu acolo un e-mail, ceva pe chat. Un Instagram, orice. Tastatura costă cât un motor la Matiz sau o Dacia. A, nu chiar. Cât vine $180? $180 USD. Tuleușteni. $180 USD. 9 milioane. Holy smokes. Da.
Matei sau Matei? Mamă, ai două Instagramuri? What? Ai două Instauri? Matei punct underline punct. Ha? Da, nu e la Instagramul tău. Matei underline 9911. Te-am găsit, da. Mamă, ce avatar are frățiorul. Recunoaște avatarul ăsta? God damn, brother. Bun, ți-am dat follow back aici. Salut, ai câștigat tastatura Corsair. Sincer, cu avatarul ăla chiar meriți premiul. Ok. Stai să vedem dacă el este într-adevăr. Aparent ne scrie ceva acolo, dar nu-mi dau seama ce se întâmplă. Pupația și tălpile. Ok. Stai așa, să vedem aici în DM-uri pe Instagram. Bă, ce s-a întâmplat, mă, cu Instagram-ul ăsta? Că nu mai știu să intru la mesaje, ești nebun. Zici că este un bunic de la care acum învață. Ok. Bun. Acum o secundică, vreau să-i trimit lui un mesaj. Deci o să-ți dau eu ăsta. Bun. Ți-am dat un mesaj, completezi acolo detaliile, eu le trimit la Corsair și pleacă coletul spre tine. Ai avut noroc în seara aceasta, ai câștigat tastatura aia de 9 milioane. Să sperăm că te poți bucura și de dânsa. Bun. Încă un giveaway de succes pe Corsair. Dacă nu ați avut noroc și le-ați câștigat în seara aceasta, ei bine, vor mai fi și alte seri, doamnelor și doamnelor. Pentru că am avut giveaway-uri în spate, vom mai avea și în față. Ok. Deși nu fiți zgârcit. Bun. Cam... S-a mai făcut la birou, Zero, să nu te răzgândești. Bă, Paul, nu, mai bine joc primul Subnautica decât să joc la Sub-Zero. Sincer. Chiar m-am uitat la niște review-uri la el azi. Și era un tip care avea o problemă pe care o am și eu cu jocul ăla. E prea încălcit. Gen, sunt multe rute foarte încălcite, foarte greu de ajuns la ele. Primul Subnautica e mai lejer, e mai open, e mai... Ăsta la alt trebuie să te bași prin tuneluri, să intri pe nu știu unde și parcă mă, nu-mi face plăcere, sincer. Știi? Însă, mă rog. Dacă e să joc Subnautica, sincer, îl joc pe primul. Bun. Cam atât pe seara aceasta, doamnelor și domnilor. Dacă v-a plăcut, like și ne auzim data viitoare. Pooo!